Bine v-am creat un nou episod pe acest canal care este de By Glover sau habar cum se numește. E un joc ceva gen Dota. L-am luat și am zis să fac o serie cu el. Aici e 1v1. Deja știu cum se joacă, nu știu. M-am bucat iar nu știu de ce mi-arată. De fapt nu, că puteți să puneți pauză acolo la dacă vreți să citiți. Eu deja știu cum se face. Se joacă jocul. Da. Și vă spun de pe acum jocul e pe Magazine Player și e free. Și e gratis, adică. Și nu ocupă aproape deloc memorie. Bine, ocupă destul de mult. Aproape 1 giga ocupă jocul. Și ca să știi când intrați, o să ziceți că ocupă puțin, da, când intrați în joc o să vă apară o bară care trebuie să acceptați să se instaleze și aia. Înainte m-am jucat o rundă și am câștigat, a fost foarte easy. În prima mea rundă câștigă. A fost prima mea rundă și am câștigat-o. Acum hai, pam. Stai. A venit asta, care o să-i dau rectul. Unde fugi? Rect. Așa. Mergem înainte. Tu nu acolo și să nu murim. Nu a început să tragă. Gata. Deci este foarte easy. Ducăm tot. Ce? A, da, și nu uitați dacă vă place seria asta să dați un like, share, subscribe și toate cele. Acum am să câștigăm și runda asta. Se va termina repede. Deja filmez de... Câte minute? De 4 minute deja filmez. Hai să mergem acum să le distrugem baza. Nu am zis fix pe ăla. Ah, gata, e easy.
Wow. Tu îmi dai seama ce face mișcarea asta. Și gata. Asta e. Meciul ăsta a fost easy. De fapt nu e meci, ceva gen un tutorial care vă arată cum se joacă. Așa. Hai să mai ne băgăm la o rundă. Ne băgăm la un co-op. Ia. Cine să alegem? Pe ăsta? Ia să văd ce mișcări are. Da, îl iau pe ăsta. Așa. Acum așteptăm să ne bage în rundă. Și așteptăm. Gata, în sfârșit. Gata. Hai să câștigăm. Gata. Am început să merg un pic în lac acolo. Sper să nu se vadă rău pe filmare. Nu acolo. Deci să distrugem tureta, să zic așa. Și mai are mult până când se distruge. Hai deodată, mor, turetă, mori! Mă las până când mare. Yes. În sfârșit. Da, eu să plec de acolo. Nu, o să plec. Bă, eu vreau să-l atac pe ăsta. Nu, o să plec, fug. Hai, repede. Gata să-mi generez viața. Shop. Bui.
Iau pe asta. Easy. O să mergem. Activez și scutul. Nu. O, da, de fapt, ăsta chiar vreau să mă răzbun. Haide odată. O. Bine, de-abia acum mi-am dat seama cum se folosește chestia asta. Nu, trebuie să mă duc înapoi la bază, repede. Stai să-mi regenereze viața. Mai am ceva de cumpărat. Ia, da, asta. De ce nu? Hai să mergem. Să câștigăm runda asta, ia cât filmez deja de 11 minute. Tot asta nu l-a prea des. Hai la turetă. Pe turetă. Oh my god, nu. Scut. La fix mi-a dat scutul. Treaba cu scutul e că nu-ți dă atât de mult damage. E o turetă. Jos scutul aici ca să l-am activat. În caz de ceva. Haide odată. Fă-te mai repede. Nu știu de ce, dar asta de ce nu se întoarce ca aș... Fac. Mi-a furat kill-ul, serios. Mai bine decât nu se poate. Dar mă întreb ce face asta. Asta face. Cine a făcut? Eu am făcut. Am făcut și un kill. Nu acolo. Scut! Da, nu prea târziu. Vreau să mă activez scutul. Ca să o să țin scutul așa. Într-o orice eventualitate. Activare scut.
Și o să fug acum. Nu mă duc cu stăretele alea. Acum mă duc aici. Nu, fac. E mult prea târziu, da? Vedeți tot asta de atac? Am murit. Acum trebuie să aștept să mă respawneze. Repede, gata. Stai să fac, să-mi iau ceva. Am făcut mulți bănuți, trebuie să-mi iau. Așa. Asta. Asta. Și îmi iau și pe asta. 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 Și asta. Am fost level 7. Frate, meciul ăsta e GG, deja am distrus 2 turete și la noi nicio turetă măcar nicio turetă n-a distrus. GG meciul ăsta. Și am făcut și un kill meciul ăsta, de ce bine. Nu. Am murit? Am murit de turetă. Filmul deja de 17 minute și 44 de secunde. Dar cred că o să pun... Asta e. Mai avem distrus doar aia. Hai repede. Să fiu și acolo. Mai are distrus doar o chestie. Am distrus doar cristalul ăla. Ce-o fi din mijloc, că toletele au fost distruse. Așa am văzut eu. Acolo sunt 2 roșii. Sau așa îi numesc eu, cred că au culoarea roșie acolo. Și hai să ajung o dată mai repede. Ce faci, frate? Deci nu mă lasă. Am făcut și un kill. Din nou. Hai, mai fac un kill. Hai să mai fac un kill. Hai. Aia-ți mine. Ia, astea. Da, au fost distruse astea. Ce faci, frate? Te dai mari că ai... Rect, omor și pe aia. Ce, a murit? Cum? Nici nu. O să văd eu pe filmare cum a murit. Da, mai avem doar ăsta. Gata, prea târziu. A fost deja distrus. Nici n-am apucat să... Nici n-am apucat să termin. Să mă respawnez, de fapt.
Și... Da. Mă gândeam că voi face level up. Dar totuși cam atât cu acest episod. Ne vedem pe data viitoare. Nu uitați să dați like, share, subscribe și ne vedem pe data viitoare. Pa!